trailerul la Lego Ninjago, al doilea la sezon. Da, la un sezon. La sezonul care să vină nu știu când. Și hai să vedem când a fost postat. Acum am 16 ore. Acum 16H. Wow, mamă. Și o să vedem. Eu cred că personajele principale sunt Crax și Acronix. Că ei au spus într-un episod, Ninjago a spus că o să întoarcă într-un viitor în care nu o să fie ninja. Și cred că apare un nou sezon cu ei. Am văzut în trailer că apar hainele alea lor, nu alea basic, nu apar alea care s-au dat în sezonul ăla când era regele de cristal. S-au făcut niște haine noi, cred, nu știu, am văzut asta. Acum, hai să vedem. Mamă, ce linii perfecte. Mamă. În tema noastră se pare că călătorim în lumi, în alte lumi. E robotul lui Jay. A făcut un robot pentru Jay. Și ce? Nu știu dacă se vede prea bine. Vedeți aici robotul lui Jay. Și voi cred că puteți puneți pauză și să vedeți și asta. Să faceți o poză și să vedem să vedeți și aia. Și scrieți în comentarii și aia. Da, continuăm. Unii așa a recapătat puterile ca cal. Da. Dacă vă amintiți bine sezonul cu regele de cristal, Nia i-a spus lui Aspira să-i fure puterile să reînvie și ea și-a recuperat puterile. Este Bounty, da? Cine e aici? Sunt niște cetățeni, da. Uite-l pe Kai. Jay salvează oameni de pe o clădire. Ăsta e Jake, da. Nu, ăsta e Lloyd. Ăsta e Lloyd. Mă dă seama pe sabii. Aici tot nu știu ce este, nu se vede prea bine. Și aici se vede că... Da, am primit un mesaj de la David, am primit un mesaj. Uitați. Aba, nu e el. Uitați acolo. Acolo e Lloyd, Zane și nu știu cine și acolo e Nia. Mamă! Uite-mă mașina! Mașinuța! Uite-mă mașinuța! Lloyd. Ei, vedeți acum texturile sunt mai faine. E mai futuristic ăsta. Uitați, ce v-am zis. Ei călătoresc în lumi. Asta e o lume, lumea lui Cole, lumea lui Kai, lumea lui Lloyd și asta e, nu știu cu e lumea. Sunt mai multe lumi. Acum vedeți Ninjago, Lego Ninjago. Și cam aici se termine episodul nostru. Dacă vreți să vedeți trailerul, se numește Ninjago. Ok, căutați Lego. Căutați Lego pe internet. Căutați Lego și vă dă primul și vă voi da aici chestii. Dar și noi aici voi închide episodul. Am văzut trailerul, nu știu dacă spune short sau videoclip, dar aici închidem episodul.